franco-englez, chintesensul un volum de poezii al doamnei Dorina Ligia Pătrașcu de la Brașov și o carte a domnului Matei Romeo Pitulan, unul dintre premianții concursului național de proză scurtă Nicolae Velu. Acum, după care continuăm cu festivitatea de premiere a laureaților concursului național de proză scurtă Nicolae Vela. Deci până la ora 4 o să vedem când ne împărțim timpul, poate o pauză la o oră și un pic pentru fumători, pentru beutori de apă și de cafea. Așa, pentru păcătoși, da? Acum, noi iertăm păcatele și ne facem treaba, că nu avem altă soluție și cred că am făcut bine că am schimbat sala, pentru că e mai intimă la mine, nu? E un pic mai intimă. De altfel aici, în urmă cu, cred că nu la ultima, ba da, la ultimul Gaudeamus, am acordat tot premiile concursului național de proză scurtă, printre premianți și doamna Ana Dobre și nu, cu singura. Au mai fost și alții premianți atunci. Lucia, te rog să vii aici. Doamna Lucia Oveza, președinta Asociației Difuzorului și Editorilor, patronat al cărții din care fac parte firmele care au avut activități aici și care a fost un sprijin de neprețuit, nu ca efort, ca idee, ca influență, așa ca să putem obține aceste spații pentru membrii noștri. De altfel, cred că este cel mai bine să cedez microfonul domnului Milu Geanu, care va coordona. Bine? Nu, aș vrea să vorbesc eu dacă se poate. Pentru că nu are legătură cu restul activităților. Da? Păi nu, avem cu următor. Bun. Da, deci după ce vorbește doamna Oveza, ne spune câteva cuvinte, o să preia microfonul domnului Emil Ogeanu, care va modera această parte a acțiunii noastre de astăzi.